Sunt piesă componentă a costumelului popular femeiesc. Secolul al XVIII-lea, pătrund în zona Bucium-Abrut, mai precis în magazinele din Abrut, cercei aduși de la Tirol. Inițial, ei au avut o formă de ciorchine de strugure. Apoi, în a doua jumătate a secolului al XIX-lea, pătrund cercei aduși de la Viena, care avea o formă ovală, asemănătoare cu cea care o vedeți aici. În interior aveau o montură din rubin, iar de jur împrejur pietre de culoare albă și albastră. N-au mai fost aduși de la Viena, adică nu s-au mai importat, fiind zonă minieră, auriferă, cercei au început să fie fabricați în atelierele din Abrut. Au fost cercei fabricați din aur cu montură din rubin sau cercei fabricați din argint cu montură din topaz. S-au mai fabricat și cercei din argint, dar auriți. Încet, încet ei încep să se răspândească nu numai în zona Buciumanilor, dar și pe Valea Riejului, de asemenea Valea Ampoiului, iar o poveste foarte interesantă au cercei din zona viticolă albă, acum au pătruns aici. Buciumanii veneau și făceau trog cu locuitorii din zona viticolă. Mai precis, veneau să dea produse din zona montană și să ia vin de la locuitorii din zona viticolă. Așa apar aici cercei buciumănești, nu chiar atât de răspândiți cum sunt în zona montană, dar au fost situații în care buciumanii nu au avut bani să-și cumpere vin, au avut o moștenire de familie, o pereche de cercei, au dat la schimb cercei buciumănești din aur și și-au cumpărat cantitatea necesară de vin pentru un an întreg. De asemenea, ei au fost lăsați moștenire de la bunică, la mamă, la fiică, până în zilele noastre, femeile buciumane și femeile de pe Valea Ampoiului, Valea Riejului, poartă acest cercei. V-am spus, în zona viticolă albă, sunt doar cazuri sporadice de prezența acestor cercei în portul popular al femeilor. Interesant este că de la cercei confecționați din aur de 14 carate până la cercei din argint aurit, acest lucru ne duce cuvântul că fiecare fată, dacă a fost mai bogată sau mai săracă, a trebuit să aibă acces la această pereche